Salut, eu sunt Paul Mateș și aici pe canal vrem să descoperim tot adevărul despre droguri. Bun, o nouă mărturie, e vorba de Alexandra. Din ce am discutat cu ea, cred că zicala ei preferată este "Dă-i, Doamne, românului mintea de pe urmă". Bună, Alexandra! Bună! Spune-ne povestea ta. Am 28 de ani, 10 ani de dependență de droguri și alcool. Am crescut într-o familie normală, într-o familie în care am avut susținere. Părinții mei mi-au insuflat principii puternice de viață încă de mică. Au investit în educația mea, mi-au spus că trebuie să ajung cineva în viață, însă de mic copil am simțit că nu mă pot deschide în fața mamei mele. Eram un copil introvert, emoțională și nici la școală nu reușeam să-mi fac relații profunde, așa că la vârsta de 16 ani am intrat într-un anturaj cu niște adolescenți mai mari decât mine și ei aveau un fel mai diferit de a se distra. Consumau marihuana pe vremea aceea și, sincer, nu credeam că mă va afecta în vreun fel faptul că ei consumau droguri. Credeam că eram suficient de puternică încât să refuz de fiecare dată când mi se propunea. De fapt, un an de zile am putut să stau departe de ele și într-o seară în care mă simțeam un pic mai vulnerabilă, eram puțin supărată, mi s-a instalat în minte curiozitatea de a încerca și de a încerca să-mi schimb starea, pentru că vedeam la ei că reușeau să o facă destul de des și așa am și făcut. Am ieșit de la liceu, am ieșit afară și am rugat un băiat din acel anturaj să-mi ruleze un joint cu marihuana. Am fumat câteva fumuri și senzația pe care am avut-o nu a fost una wow, nu mi-a plăcut, am avut un atac de panică și țin minte seara aia perfect. Am ajuns acasă și mi-am promis că nu o să mai încerc niciodată. Mi-am spus că nu mai are sens să încerc. Dar, din păcate, la câteva luni am fost pusă din nou în fața deciziei de a consuma, fiind la un festival cu muzică electronică, la mare, pe plajă, după câteva pahare de alcool, a venit cineva din anturajul cu care eram și mi-a propus să încerc o pastilă cu ecstasy. Am acceptat fără să stau prea mult pe gânduri și senzația pe care am experimentat-o atunci a fost diferită. Mi-a plăcut. Am crezut că am găsit rezolvare la toate problemele pe care le aveam. Mi-au dat o senzație faină, nici nu știam că, de fapt, nu credeam că drogurile dau dependență. Din acea vară am început să frecventez tot mai des petrecerile de genul. Am început să-i mint pe ai mei, să lipsesc de acasă, le spuneam că merg la o prietenă să dorm, dar de fapt eu mergeam în cluburi, unde am descoperit și alte tipuri de droguri, cum ar fi cocaină, metamfetamină, speed, GHB. Și, sincer, credeam că pot să țin controlul. A venit foarte rapid perioada examenului de bacalaureat, l-am luat și m-am mutat în București. Am intrat la o facultate foarte bună, îmi doream să ajung cineva în viața asta, exact cum mi-au spus și ei mei că trebuie să devin, dar fiind atrasă de viața de noapte și de distracții, am căutat oameni cu care să mă pot distra și am intrat într-un alt anturaj și mai toxic. În general, prima experiență cu drogul poate fi una bună, însă la Alexandra s-a lăsat cu un atac de panică, nașpa. Dar nu se lasă, mai bagă încă o fisă și gata, la un festival de muzică, această experiență devine una pozitivă. Asta aduce încă un anturaj, apoi încă un anturaj greșit, apoi încă un consum și uite așa încă un anturaj, până ce totul se transformă într-o viață dublă. Am intrat într-o relație cu un băiat dintr-o familie destul de bună, tatălui era polițist, ne-am mutat destul de rapid împreună. Problema principală era că el era consumator, dar ce nu știam
despre el în momentul în care ne-am cunoscut era că era implicat și în activități infracționale, era mai exact dealer de droguri și, sincer, în momentul în care am aflat ceea ce făcea, era deja prea târziu. Noi locuiam deja de câteva luni împreună și nu credeam că o să am consecințe din cauza faptului că el vindea droguri. Aproximativ 3 ani am experimentat drogurile în fiecare zi, de dimineața până noaptea. Devenisem ca niște lilieci care, dacă nu consumau, nu puteau să mai funcționeze normal. Aveam o viață haotică, devenisem paranoici, așteptam de pe o zi pe alta să intre garda peste noi în casă și asta s-a și întâmplat. Într-un final, a intrat dicotul peste noi, am fost arestați, el a mers la pușcărie pentru o perioadă de 3 ani și 8 luni, iar eu, pentru că știam ceea ce el făcea, am primit o pedeapsă cu suspendare pentru complicitate la trafic de droguri de 2 ani și 8 luni. Și practic acela a fost momentul în care eu am ajuns pe marginea prăpastiei. Părinții mei au aflat că eu am probleme, însă nu am fost destul de puternică să le spun că mă confruntam și cu dependența de droguri, ceea ce m-a făcut să mă izolez și mai tare și să mă afund și mai tare în consumul de droguri. Ce părere aveai despre droguri în general în perioada de început a consumului? Cum le vedeai? Nu credeam că sunt atât de periculoase. În primul rând, nici nimeni nu mi-a spus că sunt periculoase. Mi-au spus doar că le folosești ca să te distrezi, te simți bine, ca și cum ai bea un pahar de vin și după te bagi la somn și mâine ești bine. Și cum de te-ai trezit și ai zis, băi, e rău ce fac, nu e bine? Când mi-am dat seama că aveam cazierul pătat, că aveam infracțiuni la 20 ceva de ani, aveam cazierul plin de infracțiuni și când am realizat că nu mă mai ia somnul fără să consum droguri sau ceva alcool. Mi-am pierdut jobul, lucram ca și agent imobiliar, iar într-un moment în care nu am mai avut bani să-mi cumpăr 1 gram de cocaină, am contactat pe cineva pentru că mi-era atât de rău. Senzația pe care o aveam atunci când nu aveam bani să consum era de depresie, de anxietate profundă. Îmi doream să mor pentru că nu mă mai regăseam în nimic, nu știam ce să mai fac cu viața mea atunci când nu aveam droguri să consum. Și într-o zi în care nu am mai avut bani, așa cum spuneam mai devreme, am contactat o prietenă, a venit la mine și mi-a spus că are un plic cu legale, iar acela a fost momentul în care am acceptat și am devenit dependentă instant de etnobotanice. Viața mea a luat-o din ce în ce mai în jos, am ajuns să devin nebună la propriu, mi-am pierdut locuința într-un moment în care am avut un episod psihotic, am tăiat toate cablurile electrice din casă pentru că aveam impresia că aveam camere montate în apartament și stăteam în chirie. Proprietarul respectiv a văzut că îi distrusesem apartamentul și m-a evacuat din casă și practic am ajuns să trăiesc pe stradă și să ajung efectiv în junglă. În anul 2022 am avut 6 internări la psihiatrie, părinții mei nu știau ce să facă cu mine și eu credeam că în felul acesta îmi pot rezolva problema. Practic, problema principală era că eu nu reușeam să-mi rezolv problema din inimă, din interior. Reușeam să mă pun pe picioare, tratamentele psihiatrice mă ajutau să mă refac din punct de vedere psihic, dar problema profundă nu reușeam să mi-o rezolv și practic a trebuit să căutăm o soluție pe termen lung care să mă ajute să învăț să trăiesc de la zero, să mă iert pentru tot ceea ce făcusem și să descoper care erau problemele reale cu care mă confruntam. De altfel am și o cicatrice pe frunte. De fiecare dată când mă uit în oglindă mi-amintesc de unde Dumnezeu m-a scos. Ajunsesem în punctul în care măream dozele de heroină doar ca să ajung să fac supradoză și în felul acesta să mor, pentru că îmi era teamă să o fac în alt mod. Am avut momente în care am vrut să-mi iau viața chiar în fața mamei mele și, sincer,
Aș putea să povestesc până mâine ce simțeam eu atunci când nu aveam droguri să consum, care erau durerile pe care le experimentam, dar durerea mamei mele nu o pot exprima în cuvinte. Au fost momente în care mă implora în genunchi să mă opresc. Au fost momente în care sora mea mai mică, cu 11 ani decât mine, mi-a spus că mai bine preferă să mă vadă moartă decât să mă mai vadă chinuindu-mă așa și decât să o mai vadă pe mama plângând în fiecare seară. Și sincer au fost lucruri dureroase, chestiile astea m-au făcut să mă îndepărtez de ele și mai mult pentru că îmi era greu să-mi asum că le-am distrus viața lor, dar că mi-am distrus viața și mie. Dacă e să urmărim cursul narrativ al oricărui fost dependent și nu doar al Alexandrei, observăm că pe măsură ce înaintează consumul, nota de plată este tot și tot mai mare. Vorbim de consecințele consumului. Dar ce observăm însă că rezolvă problemele este conștientizarea acestei dependențe, a problemei și căutarea unei soluții. Îmi era greu să cred că mă mai pot vindeca. Fugeam de toți cei care mă iubeau cu adevărat, îmi era greu să-mi asum eșecul. Și practic niciodată nu m-aș fi gândit că de la o studentă de pe băncile facultății voi ajunge să îmi pierd viața, să fiu abuzată sexual pe stradă de către consumatori și să pierd absolut tot. Nu m-am oprit doar la etnobotanici, am ajuns să consum heroină la folie, ulterior am ajuns la heroină injectabilă și viața mea arăta groaznic. Ajunsesem să nu mă mai spăl, să dorm efectiv pe scări de blocuri în ghetourile din București, să nu mai am pic de demnitate, că nu mai aveam momente în care nu aveam nici 2 lei să-mi cumpăr o apă și, sincer, speranța în cazul meu a venit în momentul în care părinții mei veneau după mine în București, mă găseau în anumite zone și mă internau la psihiatrie. Medicii de acolo mi-au pus și diagnosticul de schizofrenie pe fondul consumului de droguri, pentru că deja aveam mai multe internări. Într-un moment în care am ajuns într-o stare foarte gravă la camera de gardă, m-au internat, am stat o perioadă de 2 luni pe regim închis la Spitalul Obregia și a fost o perioadă groaznică, nu știam de ce caut acolo, aveam momente în care mă gândeam cum am ajuns să trăiesc viața aceea. Eram practic un om stigmatizat de societate, nimeni nu mai avea încredere în mine, nimeni nu mai vedea nicio șansă pentru mine, practic eram irecuperabilă și din punctul de vedere al medicilor. Am avut un moment în care eram internată la Obregia și medicul curant pe care îl aveam mi-a spus că există centrul Teen Challenge, că este un program cu o perioadă de recuperare pe termen lung. Am intrat pe internet, am văzut mărturia unei foste dependente de droguri și practic atunci a fost momentul în care s-a produs ceva atât în mintea mea cât și în inima mea. Aveam nevoie să văd pe cineva care trecuse prin ce am trecut și eu și practic atunci mi s-a instalat un sentiment de speranță în inimă. A trebuit să mai treacă o perioadă în care să ajung la punctul de zdrobire maxim, să ajung în cel mai crunt mod ca să mă decid să-mi schimb viața. Mărturia Alexandrei poate sună dramatic, dar ăsta e tot adevărul despre droguri. Voi auziți acum consecințele, auziți povestea de final al consumului. Și după cum zicea și ea, noi ne dorim ca prin exemplul ei de așa nu, să sădim o sămânță de speranță în tine. Speranța că viața poate fi frumoasă fără droguri, speranța că poate exista o viață liberă și mai ales exemplul că nu trebuie să ajungi să încerci drogurile, că nu merită, sau dacă ai încercat deja, că nu trebuie să ajungi atât de jos ca ea, încât să îți dai seama că drogurile nu îți aduc nimic bun în viață, ci mai degrabă îți pun o droaie de bariere. Am început un nou capitol din viața mea în momentul în care am mers la interviu și am fost acceptată, am intrat în acest program, un program care a durat destul de mult, 9 luni. A trebuit să-mi schimb de la cele mai mici obiceiuri la cele mai mari, practic a trebuit să învăț să trăiesc de la zero.
Dar, sincer, a fost și cea mai frumoasă perioadă pentru că am reușit să mă descoper, am înțeles că trecutul nu mă reprezintă și că pot avea un viitor incredibil dacă renunț la dependențele pe care le aveam. Consider că Dumnezeu mi-a dat o misiune importantă să ajut fetele care trec prin dependență să-și recapete demnitatea, la fel cum și eu am reușit să o fac după 1 an și jumătate de program, iar asta mă împlinește enorm și știu sigur că Dumnezeu a avut un plan cu mine incredibil și viața care o voi avea va fi una foarte faină. Ce mesaj ai avea pentru tinerii care sunt într-o fază de consum ocazional? Nu vă lăsați amăgiți de senzații de moment care vă dau impresia că puteți controla totul, pentru că la un moment dat veți ajunge să pierdeți multe lucruri frumoase și, sincer, nu se merită, pentru că viața este atât de frumoasă și poți să faci atât de multe lucruri cu impact, în așa fel încât să-ți aducă o împlinire mai mare decât drogurile o dau. Câți prieteni din anturajul tău vechi au putut controla drogurile? Majoritatea care au continuat să se drogheze acum ori sunt arestați, ori duc o viață groaznică. Dacă aș fi știut la primele fumuri de la 16 ani, când m-am apucat de droguri, că voi ajunge 10 ani mai târziu să mă injectez cu heroină, probabil că dacă mi-ar fi spus cineva în momentul acela că așa voi ajunge, poate m-aș fi trezit. Dar realitatea asta este. Niciodată nu te poți opri, vrei mai mult, mai mult. Vezi, dar mentalitatea generală este că doar câțiva ajung acolo și că nu e pericol să ajungi acolo. Întrebarea mea ar fi dacă cei care nu ajung la punctul de zdrobire, dacă duc o viață împlinită și dacă sunt fericiți într-adevăr. Pentru că dacă trăiești doar ca să consumi droguri sau dacă te simți bine doar când ești sub influența drogurilor, atunci chiar e o problemă și cred că acolo ar trebui să fie un semn de întrebare și să facă ceva, să ceară ajutor sau măcar să contacteze specialiști care îi pot ajuta să descopere mai profund care este problema. Viața de consum e însoțită în primă fază de momente de plăcere, dar mai târziu drogurile îți aduc nota de plată. Iar la fel ca în viața Alexandrei, negarea problemei a fost factorul decisiv în adâncirea în consum și consecințe. E o vorbă în popor, dă-i Doamne românului mintea de pe urmă. Abonează-te la canalul nostru, răsfoiește canalul, intră pe www.fărăbariere.ro. Credem că o să-ți placă materialele pe care le-am pus acolo și da, hai să aflăm tot adevărul despre droguri.